Hai firetise, fraților, aseară am ambalat până la ora 1, cred că se poate vedea după ochii pe care i-am. Dimineața ne-am trezit la ora 5, tot cu ambalat, tot cu treabă, tot cu chestii, tot cu trestii. Am primit un telefon de la un domn profesor din Periști care și-a exprimat dorința de a veni cu copiii, bineînțeles cu titlu gratuit, să pescuiască la noi în perioada aceea când este săptămâna verde, sau cum se numește ea, care începe pe 22. Așa că am luat legătura cu conducerea lacului Tâncăbești și toată săptămâna, de luni până vineri, este dedicată școlilor din zonă. Cine vrea să aducă copiii să pescuiască, îi primim cu mare drag, trebuie neapărat să ne programăm, că cu siguranță or să fie solicitări multe, așa că dă-i cu apă. Clar că să mă bag și eu, să mai dau câteva pungi, că na, așa sunt eu. Dă-i cu apă, săptămâna verde, da? La telefon ne auzim, ne organizăm cu școlile din